Salutator, bun venit la un episod. Hai suntem împreună cu Izabela. Bună! Și azi facem live cu un desenă. Dacă a doua parte. Da, a doua parte. Și hai să desenăm. Azi suntem fericite, azi suntem și cu Dani. Bună! Da, Dani e în cameră. Acum Izabela a zis, e în cealaltă cameră. Nu-i așa, Izabela? Da. Să-l venim mai... Să-l chem... Dani! Da. Vino până încoace că facem live. Bine. Acum vine, oameni buni, Dani. Ce faci? Bine. Te uiți la noi cum facem videoclipuri? Desigur. Bine, Daniele. Îți place cum desenăm? Nu. Da, Izabela? Nu. Dar curul tău desenează? Da. Oameni buni! Am glumit și eu cu el și zice că desenează. Doamne! Dani, Da. cât face 1 plus 1? 50. 50? Da. Cât face 1 ori 1? 51. Cât face 10 ori 10? 70. Cât face 2 ori 10? 1000. Paile, oameni buni. Cât face 100 plus 100? 100 plus 100, 200. Bravo! Cât face 5 ori 5? 26. Nu e bine. Cât erai aproape? Cum adică? Mai sus? Nu, mai jos. Cum adică? La 54? Nu, La 55? nu, la 25. De capul meu sunt așa de deștept. Ești deștept pe naipa. Nu băgați asta în seamă, oameni buni. Dani, știi să faci live? Da, Ia, pornește live. nu știu să fac live. Că sunt bea. Stați un pic că mă duc până la baie. Sunt deștept. Da, oameni buni, am glumit, nu m-am dus la baie. De fapt, eu vorbeam. Da. Și ziceam și eu la mișto. Da, oameni buni, a fost o păcăleală, ha-ha. Aha. Da, vorbesc serios. Chiar acum îl chem pe Dani. Da. Hai. Dani, Da. ce faci? Ce faceți, nu faceți glume de mine? Da, Eu la fotoie de mama. pa nu, ele. Bă, da. Pa nu, Da. pa nu, Da. pa nu. Eu trec încoace ca să-și iubăr părul. Da, da. Mă doare! Gata. Stai să-ți dau și o palmă. Au! Și pe Izabela, nu? Doare inima. Iar a fost o păcălare. Da.
Oricum vă dați seama că vorbea Izabela. Bine, oameni buni, o să mai fac o parte. Da, și eu. De-abia acum am văzut că era 10 punct 50. În fie, oameni buni. Hai, noi... Gata, îl chem pe Dani. Dani! Da. Nu, gata. Dani? Da! Ce faci? Bine, ca prostul. Știi să faci 1 plus 1? Da! Cât face? 1000! Bine, oameni buni, toată lumea știe cât face 1 plus 1, chiar și un prost fără cheie știe. Da. Dacă face 100.000 ori 50. 1.000.000! Da, oameni buni, e ciudat cu Dani. Tot a fost o păcăleală. Da. Bună ziua, oameni buni, la episodul ăsta 3-a. Bună! Și eu te... Da, oameni buni, ați auzit nimic? Dacă auzit. E, auzit. Știți că voi sunteți buni cu noi, nu? Dacă nu sunteți buni, să vezi și vă omori. Poale o să... oameni buni, hai să jucăm altceva, că m-am săturat. Adică stai că mă desenez. Bun, oameni buni. Hai să le mai uităm o dată. Nu. Mai vreau să fac. Doamne, ce mă enervează. Așa te vreau, nene. Că nenica e nenica, înțelegi? Că, pa. Nici nu știți. Da. Bun, asta nebunită, oameni buni. M-am enervat. Și Izabela. Greșim la multe desene. Oameni buni, salvați-mă. Sunt nervoasă. Chiar și capul meu e nervos. Da, hai să vedem. Să ne facă. Asta nu e bine. Atât. E bine. It's never time. Încă mai sunt nebunită, oameni buni, nu pot să mă las. Nu e așa, oameni buni. Izabela? Da. Tu cum ești? Nu știu bine.
Eu nu sunt bine. Sunt enervată. Sunt enervantă. O să fie și partea a treia. Pa!